Cum ne apropiem de release-ul seriei Moon Knight, care vine în câteva zile, m-am gândit să vorbim puțin despre acest nou serial Marvel și să vă zic ce se știe până acum despre el. Vorbesc despre Marvel aici pe canal, deci bineînțeles că puteți rupe două buton de like, cel de subscribe, dar și clopoțelul, pentru că veți avea ce să vedeți pe aici. Începând cu WandaVision și terminând anul cu Hawkeye, Marvel a început să lanseze o mulțime de seriale pe Disney+. Iar anul acesta începe cu serialul Moon Knight. Bun, dar despre ce este vorba în acest serial? Azi vă zic tot ce trebuie să știți despre el. În primul rând, hai să vorbim despre personajul principal din serie. Moon Knight sau Mark Spector este un personaj Marvel care își începe povestea conform comicsurilor ca un agent CIA, urmând ca mai târziu să devină un mercenar. Personajul Marvel suferă de Dissociative Identity Disorder, adică o tulburare disociativă de identitate, problemă care se manifestă inițial în copilăria sa, dar ajungând să-l afecteze și mai târziu atunci când devine adult. Nu știu dacă Marvel va prelua exact originea personajului din comics, dar pe scurt, acesta obține puterea sa de la Khonshu, un zeu al lunii și al răzbunării. Practic, Mark Spector moare, dar este reînviat de acest zeu și primește puteri devenind Moon Knight. Acest personaj mai prea și alte ego-uri, și anume devine atât un șofer de mașină cât și un milionar. Se folosește de aceste alte ego-uri atunci când este mai convenabil. Nu am citit atât de multe detalii despre seria celor de la Marvel, dar I guess că vor merge cam pe aceeași linie, și anume că ni se va arăta și puțin din originea sa, și anume că acesta a pornit ca un agent sub acoperire, lucrând pentru niște milionari și ajunge între timp să obțină aceste puteri devenind Moon Knight. În ceea ce privește puterile personajului, acesta are un strength foarte mare. Putere care atinge un maxim în zilele cu lună plină. El mai are vise, precum și puterea de a prezice anumite lucruri. Pe lângă aceste lucruri, puterea sa principală este de a lua viața din oameni în momentul în care atinge persoanele respective prin contact fizic direct. Toate acestea însă, el se folosește de multe gadgeturi și tehnologie, deci I guess că mai mult pe acest lucru se va baza Marvel, și anume că îl va construi ca fiind un fel de Batman al Marvel. Au mai apărut și unele trailere care ne prezintă acest personaj. Facem așadar cunoștință în trailerul celor de la Marvel cu acest personaj, Steven Grant. Probabil unul dintre alte ego-urile lui Mark Spector. Un personaj care se confruntă cu insomnia, dar și cu Dissociative Identity Disorder. Nu face diferența între momentul în care este treaz și visele sale, de aceea el pare destul de instabil, așa ținând cont de modul cum ne este prezentat. Faptul că are probleme destul de mari ne este arătat încă din trailer, pentru că e nevoit practic să se lege cu lanțuri de pat pentru a nu ajunge să le facă rău altor persoane. Atunci când se uită în oglindă, se vede pe sine cu ochii strălucitori, și anume fix felul în care apare acest personaj în comics. Probabil că antagonistul serie va fi Dr. Arthur Harrow, un villain care este recunoscut pentru inteligența sa. La fel ca în cazul lui Moon Knight, și acesta, conform comicsurilor, are o problemă de sănătate legată de funcțiile motorii ale feței sale. El are de a face cu o durere constantă, încercând să scape de aceste dureri prin diverse metode. Cam acestea sunt lucrurile pe care le știm despre Moon Knight până în acest moment. Am să vă mai țin la curent cu seria atunci când o voi vedea și vă spun mai multe lucruri imediat după. Deocamdată însă, cam atât. Și by the way, dacă dorești să afli câteva lucruri incredibile despre WandaVision și de ce acest serial Marvel este atât de tare, va apărea aici un card. Deci da, dă tap pe el chiar acum.